Toată lumea la un nou episod pe canal. Toată lumea la un nou episod. Ăsta e un episod. Un episod de Minecraft. De Minecraft iar cu Bosky și Freddy. Și în episodul acesta o să ne jucăm cu Bonsky și Gamerul. Abonați-vă la Enisro și cum se cheamă canalul tău? Nu la Enisro, la Gamerul 03. Gamerul 03, Și cum se numește canalul tău, Bonsky? Ce e Freddy? Cum se cheamă canalul tău și nu mai spuneai din ce am spus că nu-mi place? Am zis Freddy. Ok, cum se cheamă canalul tău? La fel ca numele meu. Și nu uitați să dați subscribe la Gamerul și la Bonsky. Și chestia e că eu nu ți-am zis mai din. De ia 30 de Adin la poreclă! Ia zis Bă! Freddy, poți să-i tragi o palmă lui Gamerul să nu mai zică? Că tot îți zice, a 10-a oară. E a 10-a oară când îți zice. I-am dat. Până la urmă cât de greu poate fi? Până la urmă decât te duci în camera lui și la una. Dar nu degeaba sunteți frați. Bă, dar nu trebuie să zici la toată lumea de pe YouTube că Gamerul și Freddy sunt frați! Ba, trebuie să zicem la notul de Pinterest. Pinterest! Poate pe Pinterest! Trebuie să știe tot internetul că cineva care nu e obsedat, cineva obsedat de FNAF se plătește cu cineva care nu e obsedat deloc de FNAF, nu-i place FNAF. Care urăște FNAF. Chiar și așa. Toată lumea trebuie să știe asta. Spune uneori că îi place FNAF și dar majoritatea lor spune că nu-i place și spune că îi place FNAF doar ca să facă lucruri, doar ca să ia lucruri de la mine. Dar e seminți! Bine, te omor! Nu poți? Sunt în camera... Sunt aproape de camera ta. Nu te aud. Ce-ai zis? Nu mai spune Altin, că ți-up capul. Ce-ai zis? Nu înțeleg ce-ai zis. Nu te aud de la Freddy Fazbear. Și eu te aud de la TikTok. Telefonul meu e în camera ta, deci nu poți să zici nimic. Zone radiation. Eu știu unde mă mut. Unde te muți? De ce să spun? Pentru că sunt fratele tău. I have a right to know. I have a right to know. Eu mă lupt cu creeper, asta e. Am zis că nu suntem suntem toți împreună, nu fiecare. Nu trebuie să ce spui tu tot timpul. Adi, vrei să mor iar cum ai făcut în videoul celălalt? Acum îmi spui din odată. Ți-am pus o poreclă, porecla e cea mai bună, porecla e cea mai bună. Din cauza poreclei tale am pierdut 2 iron. Ok, bravo. Mai dă-te naiba, mai dă-te dracu de apă. Nu. Pro player de România. Pro player de România. Breaking news. Freddy, cel mai bun jucător de Minecraft, a murit de la un zombie. De ce m-au zis că a murit ca un zombie? Trebuia să auzi că a murit de la un zombie. Am înțeles că a murit. Bă, parcurist! Spawner! Creeper e lângă spawner.
Poftim, spawner. Nu-mi zice că ai murit și tu. Nu-mi zice că ai murit și tu. Auzi spawnerul. Vrei să fie unul pentru altul? Eu vreau să fim toți împreună. Hai să iei suge spawnerul. Fiecare pentru el. Pumpkin seeds aici, astea aici. Bă, până încet acum ce n-am nevoie. Ce te-ai găsit pe tine? Tati, că o să ne trebuiască cândva aceste chesturi. Ok, eu nu văd nimic. Help. Hai că te ajută cu niște torci. Și totdeauna nu uita să dați like, să subscribe și să dați... Și dacă vreți să mai vedeți mai multe clipuri ca acesta. Am zis deja asta la începutul Nu clipului. uitați să dați like și subscribe pentru mai multe Nu, video. mai dați odată cu like și subscribe, că am zis-o de 3, că a zis-o de 3 ori. Ai zis-o deja. Ba nu, eu n-am zis. Și de ce trebuie să o zici și tu? A zis-o deja. A zis-o deja. Freddy, nu ai trebuie să o zici Dar și tu. avem un canal toți. Avem 3 canale. Eu am un canal. Eu am 4 canale pe care le... Enderman. Și asta ce înseamnă? Că dacă am 4 canale trebuie să zic de 4 ori să dea like și subscribe? Nu. Mulțumesc că mi-ai făcut cale. Știți că e cea mai mare problemă aici? Bă, Care că ești tu prost? Bonski. Unde vrei să ne facem casa? Deci mă urmărești. Întrebă-l pe Freddy. Haide, Bonski, suntem toți. Unde ne facem Să zic casa? că suntem frați. Nu, n-am vrut să zic că suntem frați. Dar deci văd casa cu... Bă, să ne facem o casă pe apă. Ok, mult noroc să-ți faci una. Nu, dar haideți, toți. Ce nu Zi tu există, ce ești, Brai? găină? Dar cum brightness-ul e pe Brai și văd întuneric aici, dar nu înțeleg nimic. Și gamerul, tu ce ești, găină? Nu sunt găină. Ok, eu nu pot să intru în chei fără... Ok, mi-am activat creierul. Eu mă duc să caut ceva. Am blocat. Eu locuiesc în cave. Eu m-am blocat pentru că n-am destule chunk-uri. Vreau să vă spun cum fac eu. Metoda cum Freddy iau este să... mâncare. Metoda Freddy este să-și dea chunk-urile la 64, asta este metoda Freddy. Păi eu mi-am pus. Și eu mi-am pus. Eu nu le Și pot. tot mă La glicesc. 64. Și tot mă glicesc. That's not my problem. That's not my problem, nu ok. Acum trebuie să merg mai bine. Vin după mine! Vin după mine! Vreau să mănânc microfonul. De ce? Dar n-ai microfon. Dar n-ai microfon. Dar n-ai microfon. Mai că arată bine microfonul. Dar n-ai microfon. Gata, eu sunt bine în cave. Ce ziceți? Vreți să fac live unde mănânc microfon? Da, la 1000 de subscriberi o să mănânc microfonul. Eu fac acum. Eu fac acum, nu trebuie la 1000 de subscriberi. Vine Enderman. Eu fac acum, nu trebuie la 1000 de subscriberi. Ce dați scrieți în comentarii dacă vreți live unde mănânc microfonul. Aud un Enderman. Bun, și ce ar trebui să fac dacă tu auzi un Enderman? Ar trebui să te ascunzi. Sau cred că încep de acum să mănânc microfonul. Oh, nu! Este scârbos! Ești scârbos!
Stai gust că de pot fier. să omor Enderman-ul. Are gust de fier microfonul. Gust de fier, ok, bravo. Păi ce alt gust are? Gust de mamă? Da, mă, de mama ta. Oh, get wrecked. E direct. Stați un pic, amândoi aveți aceeași... Ok. Gamerul și-a dat singur rect, și-a dat slash autorect. Tu ți-ai dat singur Eu rect. omor un Enderman. Cu ce m-am dat eu? Da, m-am dat rect cu mama ta. N-am înțeles ce vrei să zici, la cât de încet vorbești. Direct cu mama ta. Mama mea, ce e cu ea? M-am futat deja cu a ta. Get wrecked, kid. Fuck you, kid. La copii, nu? Eu nu dau publish la copii. Nici eu nu-l dau la copii, pentru că după nu o să am comentarii dacă îl pun la copii. O să-mi zică YouTube-ul, trai YouTube Kids! Și nu vrea să încerc YouTube Kids, eu nu vreau să pun floricele pe câmpii. Floricele pe câmpii. Și Vă duceți la mai câte și strigați. O să ai 3 pentru la YouTube Kids. O să ai. Știu, mi-a arătat și mie, nu știam de ce. Și mie mi-a arătat. Eu nu știam, mi-a arătat și mie, nu știam de ce. Bă, unde mi-e? Bă, unde mi-e barca? Într-o lume de copii. Noi ne vom urca pe pereți. Zombie mic! Frichinez! Audez! Frichinez! Stai să acum dăm video că poate sta la copii. Asta să nu copii. La ce copii? Păi dacă îl pui la copii o să ai YouTube Kids. Dacă îl pui la copii o să ai YouTube Kids. Cred că sunt un pic traumatizat. Eu sunt mai mult dramatizat decât tine. Zombie! Într-o lume de copii. Într-o lume o să te omor. Într-o lume de copii. Într-o lume de copii. Într-o lume de copii. O să mor imediat de la copii. Într-o lume de copii. Nu. Dar de ce eu? De ce eu? Că tu. Cu tine. N-am mâncare. Să-mi risc viața. Ce crezi că eu am? Ce? Cât rapid merge un spider? Eu mănânc grotă în flash. Spider. Eu mănânc grotă în flash. Știu că nu este bine, dar m-a omorât. De asta stai mereu în cave. Taci! Eu caut iron. Eu caut lemn. Am tot lemnul din lume, doar că nu știu cum să... Iron. Trebuie să așteptăm până se face Așa jeta. și o să fac un video. Și ce, ai murit? Aoleu! Ce să mine au mers? Toți mobii. Gata. Vreți că am terminat clipul? Toată lumea. Ne vedem la următorul videoclip. Ne vedem la următorul videoclip. Și să dați like and subscribe. Dați like, subscribe. Pa, pa.